Salut! Materialul de astăzi vine în urma unei discuții cu unul dintre urmăritorii acestui canal și după cum vedeți în imagine implică mai multe relee comandate de un modul smart, niște alimentatoare și multe fire. Toate acestea pentru a comanda o electrovană. Această electrovană are nevoie de un impuls polarizat direct pentru a deschide și polarizat invers pentru a închide. Pentru ca toate astea să fie mai ușor de urmărit, am realizat aici un mic desen. În partea de sus, electrovana de care ziceam, care la aplicarea tensiunii plus-minus la bornele acesteia se deschide, iar la aplicarea minus-plus se închide. Și pentru asta am gândit un modul cu două relee, un modul smart, în cazul ăsta acest Shelly Uni, care va da comandă la cele două relee. Da? Cele două relee pe care le vedeți aici. Dacă în mod normal alimentați un releu în partea de comun și ieșiți pe normal close sau normal open, în acest caz am inversat conexiunile, astfel că intru pe normal close aici cu minus, de exemplu, și aici pe normal close cu plus, iar în momentul în care aceste două relee sunt comutate pe normele close, da, am aici minus și aici plus. Iar dacă releul comută, am aici normal open, adică trece aici pe plus și aici pe minus. Și astfel am plus și minus sau minus și plus. Asta este ideea principală a acestui setup. Bun. Mai departe, aici, în funcție de ce relee am o alimentare pentru aceste relee. Astfel că releul 2 din modulul meu va comanda starea, dacă va comanda cu plus, minus sau cu minus, plus. După cum se vede și aici, da? Minusul, în acest caz am relee low trigger și le triggerez cu minus. Da? Plusul este conectat la relee, iar minusul dă comandă către aceste relee, starea în care vor fi ele. Ambele relee funcționează în tandem în același timp. Da? Celălalt releu l-am folosit pentru impuls. În prima fază o să-mi aleg ordinea în care alimentez bornele, plus, minus sau minus, plus, și în al doilea rând am să trec prin acest releu plusul, deci am să dau impulsul către electrovană. Bun, tot ce ați văzut pe foaie, dar mai puțin ordonat, se află aici. Bun, am acest alimentator care alimentează atât acest modul Shelly cât și electrovana, da? Trece prin aceste relee și ajunge aici la pompă, o să vedeți aici pe aparatul de măsură, și separat am pus acest alimentator de 5V pentru alimentarea releelor. Dacă aș fi avut relee de 12V, puteam exclude acest alimentator și ar fi funcționat totul pe acesta. Deci, în funcție de alimentatoarele de la fața locului, se pot alege aceste relee. Aici am folosit un Shelly Uni ca test. În situația reală, urmăritorul nostru are un echipament cu două relee uscate, două relee de tipul ăsta. Dar tot smart, cred că sunt Zigbee. Bun. Așa cum v-am explicat aici pe schiță, pot să-mi aleg de aici starea releelor. Se aude care dintre releele modific și pot să dau un impuls. În acest moment se vede aici am minus 12V, îl opresc, da? Schimb starea releelor, îi dau din nou un impuls și am 12V. Îl opresc și pot să schimb și starea releelor. Asta așa ca test, pentru o utilizare ușoară le-am integrat în serverul de Smart Home. Astfel că aici pe interfață, după cum se vede, da? Dacă activez, știu că acum am să dau plus sau minus. Și pentru utilizarea ușoară, da? Am apăsat, trece pe plus, am 5 secunde pauză și acum alimentez pentru 5 secunde. Da? S-a oprit alimentarea, se vede și aici. Și în acest moment irigația este pornită. În momentul în care opresc irigația, trece aici pe minus, 5 secunde, da? Trece aici, se dă alimentare cu minus și s-a oprit și aceasta și s-a oprit irigația. Cam asta ar fi pe scurt. Dacă vreți să susțineți acest canal, nu uitați de like, share și subscribe. Mulțumesc pentru vizionare. Salut!